Gem din 2020, domnișoară. Ce, mă, ce te-a apucat? Nu mai putem să locuim așa în casa asta. Păi de ce? Ce are? Domnișoară, uitați-vă și dumneavoastră cât praf e pe aici. Produs expirat din 2020. Farfuria asta care nu înțeleg ce caută ea aici. Bidoane de plastic. Ia, uite, se închide orice activitate legată de bucătăria asta până la remedierea situației. Doamne ajută, când așteptam să zici asta? Auzi, iubire, mie un pic am foame. Păi ce să-ți fac eu? O poză, ia vezi dacă ești bine. Mâncare, să faci ceva de mâncare. Aolo, n-ai suspendat o activitatea? Sunt în concediu, te-am pupat. A, așa joci, nu? Păi atunci suspendăm și activitățile alea, cum le spunem noi. Mers la mare, mers la munte, gata. Dacă mă iei așa, parcă m-aș duce să remediez puțin problema. Vezi ce ușor ne înțelegem.